sus pe munte, pe cavalvare, ce vine oare plână cea mare, plână ce mai ca o bunul voi, plână că crucea Vă ce mai ca voi, vă că crucea Această sfântă liturghie ne rugăm și pentru răposații Sevastia, Petru, Vasile, Maria, Ruxandra, Neculai și Vasile. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amen. Domnul să fie cu voi și cu Duhul Tău. Fraților, să ne recunoaștem păcatele pentru a celebra cum se cuvine Sfintele Taine. Tu care ai fost trimis să-i tămăduiești pe cei cu inima căită, Doamne, miluiește-ne! Doamne, Tu care ai venit să-i chem pe cei păcătoși, Hristoase, miluiește-ne! Tu care șezi de-a dreapta Tatălui ca să mijlocești pentru noi, Doamne, miluiește-ne! Doamne, să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Amin. Să ne rugăm! Dă-ne, te rugăm, Doamne, harul ca întăriți prin ținerea postului de 40 de zile, și hrăniți cu cuvântul Tău, să-ți fim mereu devotați cu toată ființa printr-o sfântă înfrânare și să devenim tot mai mult o inimă și un suflet în rugăciune prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din Cartea Deuteronomului. În zilele acelea, Moise a vorbit către popor. Acum, Israel,
ascultă hotărârile și judecățile pe care te învăț, să le împliniți pentru ca să trăiți, să ajungeți și să intrați în stăpânirea țării, pe care vă dă Domnul Dumnezeul părinților voștri. Iată, vă învăț hotărâri și judecăți după cum mi-a poruncit Domnul Dumnezeul meu, ca să le împliniți astfel în țara în care intrați, ca să o luați în stăpânire, să le păziți și să le împliniți, căci aceasta va fi înțelepciunea și priceperea voastră înaintea popoarelor, care vor auzi aceste hotărâri și vor spune: numai acest popor este înțelept și priceput. Este un neam mare. Care este neamul acela atât de mare, încât să aibă Dumnezeii lui atât de aproape, cum îl avem noi pe Domnul Dumnezeul nostru, ori de câte ori îl chemăm? Și care este neamul acela atât de mare, încât să aibă hotărâri și judecăți atât de drepte, cum este toată legea aceasta pe care vă pun astăzi înainte? Numai fii atent la tine și păzește-ți cu grijă sufletul, ca să nu uiți lucrurile pe care le-ai văzut în ochii tăi și ca să nu-ți iasă din inimă toate zilele vieții tale și să le transmiți fiilor tăi și fiilor fiilor tăi. Cuvântul Domnului. Primește-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. Preamărește-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. Preamărește-L, Ierusalim, pe Domnul, laudă-L, Sion, pe Dumnezeul tău, căci El întărește zăvoarele porților tale. El binecuvântează pe fiii tăi în mijlocul tău. Preamărește-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. El dă pace ținutului tău și te satură cu cel mai bun grâu. El își trimite cuvântul pe pământ, cuvântul lui aleargă cu ițeală mare. Preamărește-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. El îi face cunoscut lui Iacob cuvântul său, lui Israel hotărârile și judecățile sale. El n-a făcut așa cu niciun alt neam și nu le-a făcut cunoscute judecățile sale. Preamărește-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. Cuvintele tale, Doamne, sunt duh și viață, Tu ai cuvintele vieții veșnice. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, Iisus îi învăța pe discipolii săi zicând: să nu socotiți că am venit să desființez legea sau profeții. Nu am venit să desființez, ci să împlinesc. Căci adevăr vă spun, mai înainte de a trece cerul și pământul, nicio iotă și nicio linioară nu va trece din lege, până ce nu se vor împlini toate. Așadar, cel care va încălca una dintre aceste porunci mai mici și va învăța astfel pe oameni, va fi numit cel mai mic în împărăția cerurilor. Dar dacă cineva le va împlini și va învăța astfel, acesta va fi numit mare în împărăția cerurilor.
Cuvântul Domnului. Laudă-ți, Iisus. Bisfrați și sorori în Hristos, Iisus spune clar în Evanghelie că a venit să împlinească legea, adică tot planul de mântuire a oamenilor făcut de Dumnezeu. Mai mult, tot ceea ce Dumnezeu a vrut să ne comunice, ne-a spus prin Iisus. Și dacă vrem să concentrăm mai departe tot mesajul creștin, o putem face în cuvintele lui Iisus: iubiți-vă unii pe alții așa cum v-am iubit eu pe voi. Cine iubește ca Iisus? Care oameni? Martirii? Sfinții? Da. Poate medicii care fac atât de mult bine bolnavilor, poate profesorii care educă pe copiii neștiutori, poate preoții care slujesc pe toți de dragul lui Dumnezeu, poate călugării care se îngrijesc de săraci. Însă, între toate categoriile de oameni, există una aparte. E vorba de mame. Și întrucât acum două zile a fost 8 martie, ziua femeii și a mamelor, vom reflecta în această seară la mame, pornind de la cuvintele lui Iisus: iubiți-vă unii pe alții așa cum v-am iubit și eu pe voi. Aici, în aceste cuvinte, găsim rezumatul mesajului creștin. Trebuie să iubim așa cum ne-a iubit Iisus, cum ne iubește Iisus. Cuvintele acestea, așa cum, cuvinte de comparație, apar de mai multe ori în învățătura lui Iisus, într-o formă sau alta. Noi ne rugăm zilnic și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Apoi Dumnezeu ne spune, Iisus ne spune: fiți milostivi după cum Tatăl vostru ceresc este milostiv. În sfârșit, iubiți-vă unul pe altul așa cum v-am iubit și eu pe voi. Există așadar un standard prin care măsurăm viețile noastre morale. Avem nevoie să iubim așa cum a făcut Iisus. Și dacă vrem ca forța acestor cuvinte, întreaga forța lor să ne pătrundă, ne uităm la Calvar, la cruce. Nimeni nu are o iubire mai mare decât aceasta, să-și dea viața pentru prietenii săi. Dar noi învățăm ce este iubirea de la alții. E un adevăr simplu și profund. Dragostea nu este instinctivă, nu este înnăscută, nu ne naștem cu ea, ci este un răspuns învățat. La fel ca și în documentarele despre animale pe care le vedem la televizor. Puii nu știu să vâneze, ci învață să prindă prada. Și e o întrebare bună legată de tema din această seară. De la cine învață? Cine îi protejează pe pui
îi mută din bârlog în bârlog, din vizuină în vizuină, îi apără până la moarte, îi învață tehnici de supraviețuire. Mamele lor, mamele noastre, trebuie menționat, când reflectăm la ele, fac același lucru. Ele ne învață tehnici de supraviețuire, cum să reacționăm în societate, cum să interacționăm în familie, mai ales cum să supraviețuim din punct de vedere moral. Ce avem nevoie să facem ca să nu ne pierdem sufletul și să creștem din punct de vedere spiritual? Mai mult decât atât, mamele ne învață în arta iubirii, iar ele ne învață în singurul mod eficient în care se învață un lucru, făcând ceea ce vrei să înveți pe altul, făcând lucruri pline de iubire. Da, la fel ca Iisus, mamele devin standardul după care măsurăm iubirea. De aceea le onorăm așa de mult. Dacă Iisus spune, iubiți-vă unii pe alții așa cum v-am iubit eu pe voi, fiecare mamă spune același lucru în tăcere. Privește-mă și vei învăța cum să iubești. Lasă-mă să te ajut să crești din egoismul în care te-ai născut spre iubire, împărtășire, dăruire și grija față de ceilalți. Urmați-mă și vă voi arăta cum să o faceți. De aceea, fiecare mamă care face așa, promovează de fapt Evanghelia. Mai mult, mamele care iubesc necondiționat, și majoritatea o fac, reflectă ceva din iubirea lui Iisus pentru noi oamenii. După cum ne arată poezia Mama mea, a lui Rudyard Kipling. Dacă aș fi spânzurat pe cel mai înalt deal, mama mea, o mama mea, știu a cui dragoste și acolo mă va urma, mama mea, o mama mea. Dacă aș fi înnecat în cea mai adâncă mare, mama mea, o mama mea, știu ale cui lacrimi la mine ar cădea, mama a mea, o mama mea. Dacă aș fi condamnat cu trupul și sufletul, mama mea, o mama mea, știu ale cui rugăciuni sănătos m-ar face iar, mama mea, o mama mea. Iubirea necondiționată a mamei față de copilul ei o face să-l urmeze chiar dacă fiul ei a fost executat din cauza unei crime, aruncat în mare sau în iad. Mama va înălța mereu rugăciuni pentru ca acel copil să fie salvat, mântuit, să fie întreg, spune poezia în original. Așa iubește Iisus. Oare nu medităm în postul mare cum El a trecut nu numai prin moarte, ci dincolo de moarte? O icoană bizantină ne arată magistral cum Iisus a mers la cei din morminte, la Adam și Eva, i-a luat de mână și i-a dus înapoi la lumină ca să nu se piardă lucrarea iubirii lui Dumnezeu, omul, Adam și Eva, pe care Dumnezeu i-a făcut de la început după chipul și asemănarea
Fiului întrupat, adică a lui Iisus, om adevărat și Dumnezeu adevărat. Iubirea mamelor și iubirea lui Iisus nu cunosc măsură. Iubiți-vă unii pe alții, așa cum v-am iubit și eu pe voi. Dar poate că nimeni nu descrie mai bine și mai amuzant atât starea de spirit pe care o avem de ziua mamei, când ne gândim la mame, cât și elementul creștin, evanghelic, așa cum descrie Irma Bumberg. Ea descrie modul în care se desfășoară o dimineață de ziua mamei în Statele Unite și cred că se întâmplă chiar cum spune ea, scrie Irma Bumberg. În această zi, în toată țara, mamele sunt forțate să rămână în pat. Azi, cei patru copii ai ei pregătesc micul dejun și îl aduc în cameră. Pasărea paradisului, care înflorește la fiecare 2 ani timp de 15 minute, e scoasă din ghiveci și pusă într-un pahar fixată cu un ac, iar un sortiment ciudat de mâncare e pregătit la bucătărie. Un mixer scapă de sub control, apoi se oprește brusc. Câinele latră și o voce spune: scoate-i labele de acolo, mama trebuie să mănânce asta. Trec minutele și în sfârșit: tată, unde este sosul de chili? Apoi: nici să nu îndrăznești să sângerezi peste micul dejun al mamei. Restul e o cascadă de sunete, uși care lovesc, apă care curge într-una, pași rapizi și în cele din urmă cineva strigă: tu ai aprins focul, tu să-l stingi. Micul dejun este destul de standard. Un pahar de apă cu suc, 5 bucăți de bacon de slănină arsă, care se rup în două numai când respir peste ele, o grămadă de ouă care ar hrăni un pluton de soldați și 4 bucăți de pâine prăjită rece. Toți copiii se aliniază pe pat ca să te vadă cum mănânci și din când în când te întreabă de ce nu bei Coca-Cola sau nu te atingi de pepenele peste care au fixat cu scobitor măsline negre și care scriu M-A-M-A. Acum vin cuvintele serioase, pline de înțelepciune despre gândurile la care medităm, despre cuvintele lui Iisus: iubiți-vă unii pe alții așa cum v-am iubit eu pe voi. Bumbe continuă: mai târziu, în acea noapte, după ce ați decis că este mai ușor să remobilați bucătăria decât să o curățați, vă întoarceți în pat. Și dacă ești înțelept, vei reflecta la această zi. Pentru prima dată, copiii tăi au dat în loc să primească. Ei ți-au oferit cea mai sinceră formă de flatare, încercând să imite ceea ce faci tu pentru ei. Ți-au dat unul dintre cele mai mari cadouri pe care oamenii le pot oferi: pe ei înșiși. Iubiți credincioși, într-adevăr, iubirea e învățată prin fapte pline de iubire, iar prima noastră experiență a iubirii este că viața însăși, viața noastră, vine de la mamele noastre. Recunoaștem asta în mod instinctiv. Ați observat, poate, care este primul lucru pe care îl spune cineva
când ajunge în fața unui camere video, acel lucru este bună mamă, e clar cine este cea mai importantă persoană din viața lor. Dar aș dori să închei cu ceea ce spuneam la început. Dragostea este învățată de o mulțime de mame și tați, de părinți, părinți chiar fără copii, cum sunt preoții, de exemplu. Dar de 8 martie sau de ziua mamei sărbătorim cu adevărat. Într-adevăr, putem să-i sărbătorim pe toți acei oameni care ne-au crescut, ne-au învățat, au rupt ceva din ei și ne-au dat nouă și ne-au învățat cum să iubim. Gândiți-vă la profesorii care v-au învățat poate lucruri pe care nu le veți uita niciodată, de la clasele primare până la facultate. Gândiți-vă la preoții cu care ați făcut prima sfântă împărtășanie, vi amintiți? Ori la preoții care în adolescența, ori tinerețea dumneavoastră v-au făcut o astfel de impresie încât chiar v-au influențat viața. Totuși, mamele noastre sunt cele care ne învață prin excelență cum să iubim. Ele sunt cele mai clare, cele mai vizibile și cele mai durabile modele ale noastre. De aceea le cinstim pe ele și exemplele concrete de iubire creștină pe care ni le dau. Permiteți-mi să închei cu cea mai frumoasă relatare pe care o știu despre mame. Aș vrea să fie un omagiu adus mamelor, mamelor dumneavoastră și mamei mele. O fiică a scris următoarea relatare despre mama ei. Cu câțiva ani în urmă, când mama mea era în vizită, m-a rugat să merg la cumpărături cu ea pentru că avea nevoie de o rochie nouă. În mod normal nu îmi place să merg la cumpărături cu alți oameni și nu sunt o persoană răbdătoare. Totuși am plecat la mall împreună. Am vizitat aproape fiecare magazin care avea rochii de damă, iar mama a aprobat rochie după rochie, refuzându-le pe toate. În sfârșit, la ultima noastră oprire, mama a aprobat o rochie albastră minunată, care avea o fundiță la decolteu. M-am uitat cum încerca cu dificultate să lege fundița. Mâinile ei erau atât de rău afectate de artrită, degetele întoarse încât nu putea să o facă. Dintr-o dată, în timp ce priveam stângăcia mâinilor ei artritice, m-a străfulgerat o revelație ca o lumină și am înțeles ceva. Nerăbdarea mea a dat loc unui val copleșitor de compasiune pentru această femeie, mama mea. M-am dus să leg fundița. Cumpărăturile noastre s-au încheiat, dar imaginea ei mi-a rămas adânc întipărită în memorie. În restul zilei, mintea mea revenea la imaginea mâinilor mamei mele încercând să lege fundița. Ele sunt îmbătrânite și rigide acum, dar nu puteam să-mi scot din minte că acestea erau mâinile iubitoare care mă hrăniseră, m-au spălat, m-au îmbrăcat, mi-au legat și returile și fundițele, m-au legănat și m-au mângâiat și, mai presus de toate, s-au rugat împreunate pentru mine. Mai târziu, seara, m-am dus în camera mamei mele, am luat mâinile ei în mâinile mele, i-am sărutat și, spre surprinderea ei, i-am spus că pentru mine sunt
cele mai frumoase mâini din lume. Femeia continuă apoi cu un comentariu. Sunt atât de recunoscătoare că Dumnezeu m-a lăsat să văd cu ochii noi cât de prețios, ba chiar de neprețuit este darul unei mame iubitoare care se sacrifică pe sine. Nu pot decât să mă rog ca într-o bună zi mâinile mele și inima mea să dobândească o astfel de frumusețe. Dragii mei, această fiică învață pentru sine să iubească pe ceilalți așa cum o iubise mama ei. Și acesta este sensul și mesajul cuvintelor lui Iisus, asupra cărora am reflectat în această seară. Iubiți-vă unii pe alții, așa cum v-am iubit și eu pe voi. Sunt cuvinte perfecte pentru 8 martie, ziua mamei. De ce? Pentru că mamele le împlinesc cel mai bine. În fața seducției răului, suntem chemați să ne punem cu mult curaj în fața legii lui Dumnezeu, care ne responsabilizează și ne caracterizează ca popor al Său. Să ne rugăm împreună spunând, Doamne, ascultă-ne! Pentru ca Biserica, slujitoare a Cuvântului lui Dumnezeu, să anunțe cu fidelitate și curaj mesajul Evangheliei, să ne rugăm. Doamne, ascultă-ne! Pentru ca mamele și părinții să transmită copiilor prin cuvânt și exemplu legea lui Dumnezeu, cu aceeași iubire cu care le-au dăruit și viața, să ne rugăm. Doamne, ascultă-ne! Pentru ca atenția ta deosebită să se îndrepte și spre acele persoane care suferă din cauza legilor nedrepte, să ne rugăm. Doamne, ascultă-ne! Pentru ca iubirea revărsată în inimile noastre de Duhul Sfânt să fie ultima și suprema normă a comportamentului nostru de fiecare zi, să ne rugăm. Doamne, ascultă-ne! Dumnezeule, tăria noastră, care ai încredințat lui Moise legea scrisă și ai întipărit-o în inima noastră cu degetul Duhului Tău Sfânt, ascultă rugăciunea noastră și fă-ne totdeauna ascultători fideli ai voinței Tale mântuitoare, prin Hristos Domnul nostru. Iisus Hristos te cheamă, răsumă părătorul tău, vrea să te elibereze de vine robia celui rău. Inima mi s-a deschisă, să intri, Doamne, în ea, plină și smerită, umplă de iubirea ta. Plină și smerită, umplă de iubirea ta.
Rugați-vă, fraților și surorilor, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, să primești rugăciunile poporului Tău împreună cu oferirea acestor jertfe și să ne aperi de orice primejdie pe noi, cei care celebrăm tainele Tale, prin Hristos, Domnul nostru. Amen. Domnul să fie cu voi. Sus inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept, de cuvință și mântuitorul lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu. Tu ai voit ca prin pocăință să ne exprimăm recunoștința față de Tine, deoarece pocăința ne ajută să ne împotrivim ispitelor mândriei și împărțind hrana noastră cu cei lipsiți, să urmăm și noi exemplul dărniciei Tale. De aceea, cu mulțimile de îngeri, Te lăudăm zicând într-un singur glas. Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul oștirilor cerești, prin iele cerul și tot pământul de mărimirea Ta. Osana, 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 tu celei de sus. Osana, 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 tu celei de sus. Bine este, o bobele tat, cel care vine în numele Lui. Osana, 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 natru celui de sus. Osana, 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 natru celui de sus. Cu adevărat, Sfânt ești, Doamne, izvorul la toată sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând, luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor Săi, zicând, luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să-ți slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi,
care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste împreună cu părintele nostru, Papa Francisc, cu episcopul nostru, Iosif, și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea ta și primește-i să se bucure de lumina feței tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci ai iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, așa și pe pământ, prin a noastră, și ne iartă. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi: pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă. Nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra Ta păcatele lumii, miloiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra Ta păcatele lumii, miloiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra Ta păcatele lumii, ne renovă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care e asupra Sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Trupul lui Hristos. O, Iisuse, eu te cred aici de față, în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vin sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea Ta. Dragostea Ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în Tine.
Maică preasfântă, dă inima ta neprihănită pentru a-l găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul ție. Dă-mi numai dragostea ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu te părăsesc, ci să împlinesc întotdeauna voința ta. Amin. Să ne rugăm. Ospățul ceresc din care ne-am împărtășit să ne sfințească, Doamne, și curățându-ne de toate greșelile, să ne pregătească să primim făgăduințele cerești prin Hristos, Domnul nostru. Amen. Domnul să fie cu voi și cu Duhul tău.
dăruiește-i, Doamne, poporului Tău o voință plăcută Ție, căci atunci când îl vei face să urmeze poruncile Tale, îi vei da tot ce este spre binele Lui prin Hristos, Domnul nostru. Amen. Să vă binecuvânteze Atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amen. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mulțumim Lui Dumnezeu.